Notele se dau pe ochi frumoși în școlile din România și foarte mulți elevi cuceresc cu privirea pe dascăl. Cel puțin așa reiese din socotelile Ministerului Educației. Oficialii au constatat că notele de la clasă nu se potrivesc deloc cu cele de la examene. Diferențele sunt de cel puțin 2 puncte. Așa că acum inspectorii școlari se gândesc să renunțe de tot la note, cel puțin la 4 discipline. Nota 10 la biologie. Nu e o notă adevărată. Nu am muncit pentru nota asta, recunosc. Dar cât meritai? Așa? Aici? 7, maxim. Ministerul Educației a făcut o analiză care arată că un elev de nota 10 la școală primește cel mult nota 8 la evaluarea națională scrisă. Profesorii îi amăgesc pe școlarii care, într-o primă fază, sunt mândri de carnetul lor de note. Mai apoi... Mă simt așa păcălit de profesor. Câteodată profesorii mi-au mai dat niște note mari pe așa, cred eu, pe nemerit. Catalogul este manevrat și de așa zis și elevi vânători. Mă duc la meditații și învăț sau mai fac copiuțe. Sunt mulți elevi care fentează notele. O copiuță bine ascunsă te ajută. Cele mai multe cataloage ireale sunt în județele Caraș-Severin, Hunedoara, Olt și Timiș. Aici sunt diferențe de aproape 3 puncte între notele de la clasă și cele de la examenele naționale. În schimb, în județele Gorj, Brăila și în București, elevii primesc note apropiate de valoarea pregătirilor. Practic, la nivel național, un 10 înseamnă, în fapt, 8,59. Evaluările incorrecte nu doar că îi aduc pe elevii nepregătiți la examene, dar nu îi învață să prețuiască un calificativ. Care putea fi un fel de încurajare, nu atunci când se întâmplă foarte des. Are lipsa de încredere în sine până la urmă. Șefii din educație se gândesc să nu mai pună note la disciplinele cum ar fi educație fizică, desen, muzică sau religie. Aici elevii vor fi altfel notați. Cu insuficient, satisfăcător, bine sau foarte bine. Și evident că aici putem eventual să aplicăm calificativele de rigoare. Până se va schimba sistemul de notare, Ministerul Educației a decis să schimbe rapid felul în care elevii vor fi admiși la liceu. Notele din timpul claselor 5-8 nu vor mai conta în proporție de 50% din media finală, ci doar un sfert. Restul, de 75%, va fi dat de evaluarea națională.